pe care o va Uniunea Europeană mâine. De noi depinde să lăsăm domnul Negrescu. Raportor pentru recomandările coerente și precise privind bugetul Uniunii Europene pentru anul 2017. Profit însă de ocazie pentru a le răspunde celor care încearcă prin amendamentele depuse la acest raport să își impună propriile interese politice. În calitate de membru în Comisia pentru Bugete nu pot să accept dorința unora de a pune sub semnul întrebării politica de coeziune și fondurile alocate de Uniunea Europeană pentru reducerea decalajelor de dezvoltare și sprijinirea comunităților locale. Pentru a face față efectelor crizei economice, dar și pentru a răspunde coerent la valul de migrație, avem nevoie de politici comune de dezvoltare la nivel european. O Europă unită presupune o Europă cu un nivel de dezvoltare similar și cu politici proactive destinate comunităților locale. Doar împreună putem trece peste situațiile dificile, iar stabilitatea financiară a Europei depinde de menținerea obiectivelor stabilite în momentul realizării bugetului multianual. Mă opun ferm tentativelor de revizuire a acestor obiective la jumătatea perioadei, ce pot genera efecte de necontrolat pentru viitorul Europei. Mulțumesc. Mulțumesc. Două persoane s-au scris la Catch the Eye. Începe domnul Hetman. Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. Mulțumesc, doamnă președinte. Aș dori, 2017. în primul rând,